De cum și vezi din asta, pentru nenuțul, așa una neagră. Că am fost dusă pe grădină și v-am văzut că v-ați înturnat mașina și v-ați dus, doamne. Ceva pentru băiat de aia ne-am două. Nu, ești culmea, ce să uiți? Trebuie să veniți să vă mai întoarceți. Cam avem numai un pic. Cum zici tu? Hai, că e ridică din năsâp, de la năsâp și ridică cu celul. Uite aici ce băiat frumos avei. Uite ce băiat frumos. Trebuie să ți-e mica blunduța. Bluzuța. Cum am zis să zici că e în casă? Cum zici? Mă, uite la un ceașă, cum zici tu, mă? Zis-mi frumos. Zis-mi frumos. Ești frumos? Film acasă, la să-ți vadă casa părințească. Hai, mai și... Sunt modernizat. O să mările de ele. Nu așa? În spou. Să duc. De asta, de da. Așa. Să-ți aminte, era acoperișul într-o singură apă, deci merea lung, așa, era... Nu era așa în vei, cum e amă. Ei, una să mănânci? Să mănânc. Tu mănânci? Mănânci. Îți dau? A, bun, minge. Nu, nu mai vine. Să vezi, ce să vezi? Băi, păi nu-ți mai ești aici, bă. Am venit aici. Vârful grădinii. Soale filet. Soale filet. Eh? A fost bulet pe aici? Nu stai aici, buret. A fost? Nu. Meme? Meme? Nu, sta Mauri, tot așa e. Stai că ți-o... Ați venit-o? Nu-i bună.
Uite și tu în cașe. Așa. Aha. Uite pe nenea puiule acolo. Lasă, lasă. Îl vezi? Ai văzut? Ai văzut? Ai văzut? Să cele mai mari. Văd. Gata, nu mai văd. Filmează, să știm și noi Nu ceva. văzut să știu de pe... Uite atâta. Da. Când e gata, apoi mă duc în bucătărie. Că și așa nu se vede până trag eu. Sigur că. E bun? A, da, nu, că el filmează în timpul ăsta. Cât vorbesc eu, el nu filmează. Hai, acum lucrez. Viorica. Viorica. Să fim toți așa. O să fim și toți. Nu lua cărțile, ia personajele. Filmează, maică, filmează. Vreau să filmeze, și ăsta chiar nu merge la priza? Cum, doamne, iată? Aha. Și ce trebuie schimbat aici? Ca să avem curaj să spun. Da, pe care le-am. Hai, hai, ia de aici, că nu știu cum e procedul să aprindeți la... Lasă-mă să fac un pion. Ia, uite, acolo. Băiat. Băiatul acolo. Așa, aoleu. Pune numele de telefon și o bagi în buzunarele. Da. Am adus pentru mama o pompă mare să fixăm acasă și într-un portbagaj. Chiar i-am zis să știi că nu putem să ducem absolut nimic aproape la nimeni. Că e un portbagaj în care e o valiză de haina mea, o valiză de haina lui te schimbi, o Europa întreagă și o dată zilă. Păpuci, schimburi, minuni, mâncarea, deci ce trebuie. Și am o pompă care a ocupat tot casă. Noi avem baie în casă și în etaj și așa, dar nu e suficient de nu știu, atunci și ne trebuie. Și pe la doamnă, să știi că nici măcar într-o mână nu pot să dau la nimeni nimica. Că știi, n-am trecut să luam una, alta. Și am zis, doar așa, câte un stilou, câte ceva, zic, ce va fi... Nu știu de ce trebuie să răsplătați voi și să... Cât 11 plăți. Alea 11 plăți le-au urcat în tavan. Că noi în trecut, noi când veneam, ne aveam o remorcă, că aveam la melul. Și deci în aia puteam să punem tone. Dar cu aia se circulă greu în Europa. Foarte greu. Benzina mi-o triplează. Cristi, Și se conduce... tu nu vorbi așa de mult, că vorbești cam mult, numai pe tine te auzi. Fă cu mânuța. Și până am băut câte o bere, el a ieșit afară și el... Cafea, câte cafele să fac? Macedon, tu El nu bei? bea niciodată. Nu? Niciodată? Tu? Macedon? Dar cum de nu bei niciodată? El și acum bea. Macedon nu bea? Nu, nu. Tu bei? Dacă nu dai. Nu-i bun. Bate ceva. Cucu. Așa, zic cucu. Fă-i acolo cucu la Macedon. Cucu. Zic, ce faci, Macedon? Zi, Florina. E fata mea, Zi, Florina. Florina. Zi, Florina. Nu, te aude, Florina. Florina. Uite acolo, uite acolo. Ce faci, verișoara? Zi, verișoara. Eh, Rișala. Zi, Florina frumoasă, zi, Florina frumoasă. Florina frumoasă. Da, așa, ca să vadă că Florina când vor. Ai ție, dar E și nu știi, frumos. poate că la alții e mai clase mai mult asta. E foarte frumos și mare. Vai, că la 10 ani, eu de așa am trecut să nu am. Frumos și mare. Stai să-mi Lasă
acasă și La băiatul. voi îmi plăcea covoarele acelea care era de acopere toată camera. Nu, la noi îți găsește și așa. Să ne uităm la Uite, mă, ce păi, stai, păi cu mână. Zăcucu, măi, grasule. Cucu, măi, glasule. Dragă. O cutie plină. E acum să dă așa. Păi nu, de la el, tot felul de poză să-ți arăt domnii vește pe care Mica și Ticu și Uța. Păi ce le-a arătat tu? Că e album frumos, să-ți aranjate, că noi avem un braț de poză aia venită. Cum să faci tu? Așa? Uite ce cu la aparată, Mișu. Uite-te, da. Da, la un ceșu. Ce cu la aparat? Tu luai eu cu gura mea, uite. Tu râde. Cucu și pupă, da. Deschide un pic gura, Iona. Domnii ferește. Hai, aaa, Da, să te văd un pic. aaa. Stai nu. Să vadă franceză că noi avem televizor și pe jos. Să ție de închis, nu, turnate din beton. Bărbuțele care să ține cu camera. Au fost un pat, parcă. Nu știu. Nu? Fotoliu! Fotoliu din Da, și cucu. l-am pus încolo că doarme Nu vezi? puțul el. Nu vezi, a fost altceva. Creatul meu să nu spreze, tot în zonă trebuie El spray. nu s-a spliat. Dacă tu nu te-ai spliat, Nu, loc. bineînțeles. Dacă mă spune, Dar sigur, lasă spray-ul. Nu s-a spliat, uite, uite, El. uite așa, te rog, uite, așa. Spune-te, mă enervează de gâneala asta. Joace și... Ce răspundare. De ce? De ce? Ai venit a gâneasă. Lasă-l, mă. Duce. Nu, lăsați-vă, nu? Noi gata, mă, ce tu ce faci? Da, bă, filmează de jos, să apăresc la înălțime. Pe sub rochii, probabil. Da. Înțelegi? Așa. Ionuța, Uităm la cine? Apoi dacă zâmbesc cu gința ăștia noi. Pe cine curat chestia, Ioana? hai Iona, un iuc. Ce nu? Vezi? Vezi ce costumație am? Ăsta mi-a? Toți, nu? Nu! Ăla și-a luat Alex toți. Mine nu. Așa, hai, unde să mergem? Hai să mergem. Să luăm mata acasă, nu știu, idee. Și el e bun până lui Dumnezeu, atâta nește oameni, dacă e oameni nu știu să trece. Și cu ăștia, și cu ăștia. Dar unde și pe el și pe el, Dar nu se lasă în Austria, zice, eu mă duc la districția până la Marian să vedem ce-a făcut, după aia zice,